Ți-am zis că nu mai vreau să te fac. Maria, te rog, te rog, cere-mi orice altceva, dar te rog, nu cere asta. Petru, ce mai ai de zis? Ai văzut ecografia, e copilul tău. Da, e... Bine, nu... Eu nu pot să stau cu ea. Și dacă îi se face rău? Are nevoie de tine. Da, o să-mi fac datoria. Eu nu simt nimic pentru ea. Da, dar o să-ți iubești copilul. Copilul pe care ți l-ai dorit atât de mult și eu n-am putut să ți-l ofer. Hai, te rog, am treabă. Da, mi-e dor de tine. Petru, mi-e dor Petru de lasă-mă! Tine. Ce vrei să fac? Vrei să stau aici și să accept să vii și să mă gândesc în fiecare seară dacă dorm cu mine sau cu Alice? Cum vrei să fac? Ce vrei? Vrei să fiu soția ta doar pe jumătate? Nu vreau asta! Vreau să mă concentrez pe mine. Vreau să fac ceva cu viața mea. Fără mine? Îmi pare rău că e așa, dar trebuia să văd semnele de la început. Alia, eu am văzut cât mă iubești. Am văzut când ai crezut că mă arunc. Și ai venit imediat la mine. Da, te iubesc. Asta nu o să se schimbe niciodată. Păi și atunci, asta e tot ce contează, Alia. Nu e tot ce contează. Dragă. Petru, nu vezi că faci mai mult rău? Pleacă! Alia, nu pot. Te rog. Bine, Alia. Vreau să te întreb dacă s-a întâmplat ceva între tine și Alice. Ar trebui să știi și tu ce s-a întâmplat între mine și Alice! Tău. Taci! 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 Te-ai culcat cu ea și e însărcinată. Ce? Petru! Petru! Alice, ce ai? Ce vrei? Stai! Ce vrei? Urtă aici! Gata, hai, rezistă că te duci jos acum, da? Every time I close my eyes, I see you. So keep the lights on. Keep the lights on. Să fiți fericiți. Petru? Iar tu, n-ai idee cât mă bucur să te văd. Doamne, m-am gândit foarte mult și știu exact ce o să fac. Știu că pare puțin imposibil acum, dar știu exact. O să mai cumpăr o bucată de teren unde o să facem o casă de la zero. Pentru noi doi. Și o să muncesc în fiecare zi acolo, ca să vezi că merit iertarea ta. Ce zici? Sună foarte frumos. Dar eu îmi doream altceva. Ce simt? Orice. Uite, vreau să fiu liberă, să-mi urmez cariera. Dar ești. Dar nu așa. Vreau să divorțăm.